Un raport juridic între părinți și copii concretizat printr-o sentință judecătorească prin care autoritatea părintească asupra unui copil este acordată ambilor părinți. Așa se definește custodia comună. În termeni impersonali și reci care fac abstracție de emoțiile celor implicați. Însă cum se răsfrânge această definiție asupra moralului unui copil? Cum vede cel mic această împărțire judecătorească a vieții sale? Ce efecte are custodia comună asupra dezvoltării unui copil? Discutăm despre acest subiect împreună cu psihoterapeutul Gaspar Diol. Bună dimineața! Bună dimineața și bine v-am regăsit! Bine ai revenit! Poți să-mi spui care ar fi avantajele custodiei comune din punctul de vedere al părinților? Dacă ne gândim la faptul că în ultimii ani divorțul devine un element foarte frecvent și psihologii sunt de părere că reprezintă o tranziție a familiei, atunci din această perspectivă custodia comună este extrem de benefică, mai ales pentru părinți. De ce? Pentru că divorțul în sine nu este o problemă. Problemele de cele mai multe ori sunt reprezentate de schimbările prin care trec membrii familiei în timpul divorțului și după divorț. De aceea, din acest punct de vedere, părinții au o serie de avantaje. Dacă în trecut, unul dintre părinți, în special tăticii, erau dezavantajați din această perspectivă, acum putem spune că nu mai există acel principiu de pierd tata, de exemplu, și câștig mama, ci oarecum aici există un echilibru. Și custodia comună are în special o valoare psihologică și una simbolică pentru tații care în continuare pot să păstreze relația cu copilul, chiar dacă relația de cuplu a fost încheiată. Mai mult decât atât, acele mămici care în trecut aveau în grijă băieții și după divorț copilul n-a mai avut acces la o relație concretă și constantă cu tata, aceste mămici se confruntă cu o serie de probleme atunci când băieții ajung la adolescență. Deci, oarecum și din această perspectivă, custodia comună aduce un beneficiu foarte mare și pentru mămicile care au băieți și care trebuie să treacă peste o serie de hopuri și provocări în perioada adolescenței. De asemenea, responsabilitatea este una mult mai mare. Putem spune că legal această decizie de a institui custodia comună îi obligă pe părinți să-și asume în continuare responsabilitatea pentru propriul copil, chiar dacă ei au ales la un moment dat să pună punct relației de cuplu. Acei tați care au beneficiat de custodia comună par să aibă o responsabilitate mai mare în ceea ce privește acea rentă alimentară pe care o plătesc în fiecare lună copilului. Deci în momentul în care tata are acces la relația cu copilul, este oarecum mai deschis să plătească pensie alimentară familiei. Pentru copii ce avantaje sunt? Aici iar e important de știut că s-au făcut foarte multe studii pe 10 ani, 15 ani, 17 ani și aceste studii ne arată că acei copii care au avut acces la o relație în care ambii părinți s-au implicat, chiar dacă ei au divorțat, sunt mai feriți oarecum de problemele emoționale, de probleme comportamentale, au o adaptare socială mult mai bună, respectiv rezultatele școlare sunt mult mai bune în comparație cu acei copii care după divorțul părinților au rămas oarecum în grija doar a unuia dintre părinți. Am vorbit de părțile bune, trebuie că există totuși și părți mai puțin bune. Ne poți spune care sunt acestea? Așa e. Într-adevăr, există un element major care ar fi important sau de care ar fi bine să ținem cont atunci când se stabilește custodia comună și anume sănătatea mentală a părinților. Dacă unul dintre părinți are o tulburare de sănătate mentală, dacă are o problemă majoră cu consumul de alcool, dacă este agresiv, dacă este centrat pe abuz emoțional sau fizic, astea sunt condițiile în care custodia comună are mai degrabă dezavantaje. Însă și aici aș dori să subliniez faptul că toate aceste elemente trebuie stabilite de către specialist și nu de către partenerul care și-ar dori să păstreze copilul. Ce se întâmplă atunci când părinții nu cad de acord asupra unor aspecte? De exemplu, la ce școală să înscrie copilul? Cum rezolvă conflictele acestea? Aici ar fi bine să normalizăm puțin situația și astfel de conflicte apar și în familiile în care părinții nu au divorțat. Recomandarea mea este ca părinții să țină cont de interesul superior al copilului și să nu transforme copilul într-o monedă, într-o pedeapsă la adresa partenerului. Adică, dacă noi avem de luat o decizie, de fiecare dată să vedem cum îl ajută această decizie pe copilul nostru, nu să luptăm împotriva ideilor care vin din partea partenerului. Deci, oarecum să separăm rolul de soț și de soție care nu mai există, de rolul de mamă și de tată. Când aceste conflicte totuși apar, cum le percepe copilul? Copiii percep conflictele diferit. De aceea răspunsul la această întrebare va fi unul foarte general.
În momentul în care copilul vede că părinții se ceartă foarte des, chiar și după divorț, putem spune că rămâne cu o serie de strategii indezirabile în ceea ce privește rezolvarea problemelor. Dacă însă copilul vede că totuși părinții reușesc să-și rezolve conflictele după divorț într-o manieră potrivită și optimă, de aici învață. E important de știut că acei copii care au crescut în familii cu părinți divorțați au un risc foarte mare ca la vârsta adultă să divorțeze și ei, adică oarecum strategiile pe care le folosim în rezolvarea problemelor sunt strategii învățate de la părinții noștri. De aceea gestionarea acestor conflicte este foarte importantă, chiar dacă părinții au ales să pună punct relației de cuplu. Hai să mai vorbim puțin despre traumele pe care neînțelegerile dintre părinți le pot provoca copiilor. Aceste traume, de asemenea, variază în funcție de impactul pe care îl are conflictul asupra copilului. Dacă părinții sunt obișnuiți să rezolve problema în prezența copilului și își transmit o serie de mesaje negative, blamare și critică și uneori aceste mesaje îl mai ating și pe copil, atunci evident că traumele vor fi majore. De aici apar problemele emoționale, problemele comportamentale, problemele de adaptare în diferite contexte sociale. Iar oarecum răspunsul diferă de la caz la caz. Cum putem face noi, adulții, să facem tranziția copilului spre coparentalitate mai ușoară? Eu de obicei le recomand părinților să se așeze împreună cu copiii și să discute despre schimbările prin care va trece familia în viitorul apropiat. Și după ce părinții au transmis o serie de informații pe înțelesul copilului, de fiecare dată să existe posibilitatea ca și copilul să adreseze întrebări, respectiv să vorbească despre ce a înțeles el din mesajele care au venit din partea părinților. De obicei, problema aici apare. Părinții aleg să vorbească individual cu copilul, ceea ce este extrem de nesănătos, sau evită să-i ofere copilului posibilitatea de a adresa întrebări. Și atunci copilul începe să-și facă o serie de scenarii negative despre ce se va întâmpla dacă, de exemplu, tata a plecat de acasă și tata era cel care dimineața mă ducea la școală. Și aici copilul este mai degrabă interesat de ce se va întâmpla cu el și nu neapărat cu părinții. Care crezi că este cea mai mare greșeală pe care o pot face părinții atunci când au custodie comună? Mie mi se pare că cea mai mare greșeală este atunci când copilul devine această monedă de schimb. Atunci când copilul devine comportamentul prin care un partener îl pedepsește pe celălalt, un fost partener. În momentul în care părinții critică părintele copilului care nu mai locuiește în aceeași casă, în momentul în care părintele transmite indirect mesaje de invalidare la adresa părintelui care nu mai este prezent, toate acestea sunt comportamente extrem de nocive, însă, din păcate, ne implicăm foarte des în astfel de comportamente pentru că ne reglează emoțiile. Însă adultul trebuie să-și dea seama de fiecare dată că el are capacități mult mai bune de a-și controla emoțiile decât copilul și oarecum toate aceste emoții nu trebuie gestionate prin intermediul copilului, ci prin alte resurse pe care noi le avem. Mulțumesc pentru că ai fost alături de noi. Cu mare drag! Iar voi, dacă sunteți interesate de subiect, intrați pe totuldespremame.ro, unde veți găsi un articol în care vorbim pe larg despre cum știm ce tip de custodie li se potrivește copiilor noștri în cazul în care divorțăm.